medicina în vremea comunistă și cum a fost trecerea aceasta de la comunism înspre perioada de libertate, care au fost dificultățile, care au fost problemele, ce a fost bine în perioada comunistă, ce nu a fost bine după trecerea înspre libertate. Primul material l-am filmat cu profesorul Eugen Târcoveanu, care a funcționat în perioada comunistă medic-chirurg și cadru didactic la Institutul de Medicină și Farmacie, ulterior Universitatea de Medicină și Farmacie Grigore Tepopa din Iași, și care, după anii 90, a fost la conducerea Spitalului Sfântul Spiridon, a fost la conducerea unei clinici de chirurgie, acum coordonează reviste culturale și științifice, are o perspectivă amplă în ceea ce privește medicina, chirurgia, scrisul medical, chestiuni administrative. Cert este că prima dorință de a ieși după cortina de fier a fost benefică, pentru că luând contact cu medicina occidentală, cu medicina europeană, foarte mulți dintre noi am vrut mulți au rămas, foarte mulți au rămas acolo. Mulți s-au întors și cei care s-au întors aveau avantajul că în față avea un teren care era gol, puteai să faci orice, puteai să inventezi din nou medicina și ramuri. Și mi-amintesc foarte bine că în 93 a apărut chirurgia minim-invazivă, chirurgia laparoscopică, care în momentul în care eu am asistat la primele intervenții și am întrebat cât costă o trusă care era vreo 30.000 de franci, 40.000 de franci, am zis că eu trebuie să mă las de chirurgie, fiindcă chirurgia asta nu va ajunge niciodată în România. Dar s-au întâmplat miracole. Spre exemplu, eu am scris la o firmă, la firma Storz, că vreau să fac un centru de pregătire pentru chirurgia laparoscopică. Și ei mi-au trimis o trusă, mi-au dat o trusă cadou experimental. Bineînțeles că eu am folosit-o la oameni. Deci foarte aproape, deci îți închipui, 1988 a apărut la Lyon prima intervenție, până s-a popularizat ea de-abia după 90. Americanii au făcut rapid cele mai mari progrese tehnologice și în 93 noi am fost capabili să facem primele intervenții laparoscopice, care au fost un salt uriaș. Dintr-o dată s-a modificat nu numai chirurgia, de fapt era o modificare a bordului. O chirurgie mai fină, era o chirurgie de catifea, spuneai că faci prin gaură de chei. Dacă până atunci chirurgul care era zeu, care lucra aproape singur și el avea toate meritele, se spunea că este un chirurg mare cu cât are o cicatrice mai lungă, chirurg mare, cicatrice mare. Acum a ajuns chirurgia asta de catifea. Prima dată lumea a fost puțin intrigată așa, fiindcă se schimba dogma. În chirurgie știi că moda nu prinde foarte repede, pentru că îți trebuie foarte mulți ani ca să-ți verifici rezultatele. Aici a ajutat foarte mult și presa, care a popularizat rezultatele foarte bine și bineînțeles că și bolnavi au aflat, grație toți mass media, care solicitau ei acest tip de intervenții laparoscopice care aveau avantaje nu numai cosmetice și din punct de vedere, în primul rând, că evitau complicațiile postoperatorii de tipul eventrațiilor, eviscerațiilor. Bolnavul foarte repede se punea pe picioare și pleca acasă, scădea spitalizarea, scădeau costurile. Primele truse au fost cumpărate tot așa de fundații, de biserici. Medicii au prins tehnica în afară și de-abia după 15-20 de ani ministerul a cumpărat primele truse. Au trecut 20 de ani în care el să-și dea seama că de fapt el face o economie. Accesul la o nouă tehnologie a fost miraculos.